Femeile au stricat bărbații. Noi vă controlăm pe voi. Noi vă creăm cum vrem să fiți, dar societatea de-a lungul timpului ne-a permis mamelor, în special, să crească bărbați într-un anume fel. Bine, și ele la rândul lor fiind impuse, nu știu, li s-au impus chestii de societate și noi v-am stricat. Bă, ce se întâmplă, bă, aici, bă? Crede-mă, eu sunt cel mai rațional om, dar viața trece, Silviu. Voiam să ajung la faptul în ce măsură o femeie își poate asuma ce simte. Independent. Bă, ce? Ne-am săturat și noi de fițele voastre. Da, și mie Că mi se pare. tu ne traduci drept leneși, nu mai au chef, nu mai sunt motivați. Bă, ne-am prins. Ne-am prins că ne mai și prostiți. Nu știu ce zici, ce dracu zici? Mi se pare că feminitatea este doar momentele când trebuie să fii feminină. Și ce zic? Dacă eu mă îmbrac nu știu ce în zici. pantaloni. Și foarte important, un lucru care mi se pare foarte feminin, este că atunci când vorbești cu un bărbat, în afară de asta că îi zâmbești, nu știu ce, să fii interesată de el. Dar dacă nu ești interesată de el, de ce vorbești cu el? Guys, vă era dor de un podcast? Nu? De siguri? Podcast al cui? Silviu Rotariu. Bună seara, eu voi fi chelnerul vostru în această seară. Astăzi bucătarul nostru vă servește le plat du jour. Avem un podcast de la Silviu Rotariu cu Rux și Opulență și dincolo de acest exterior al platoului, conținutul îl veți descoperi pe măsură ce veți savura din podcast. Hai că am făcut-o și pe asta. Dați, bă, subscribe! Vă rog eu! Vă rog, vă implor, sunt disperat! Ne întoarcem la un nou episod de Ce vor femeile cu una dintre cele mai dinamice prietene ale mele, alături de care facem podcasturi ca să ne luăm hate împreună. Alături de ea, la bine și la greu. Rux, bine ai revenit. Bine te-am regăsit. Da, îți place și ție hate-ul, că îmi place. Bă, v-ați luat de intro-ul meu, dar nici intro-ul lor. Ok, o fi fost intro-ul meu cum a fost, dar nici cu ei nu mă mândresc. Nu pot să zic că îmi place hate-ul, dar... E fan să vezi cum se atacă oamenii fără să gândească efectiv. Da. De fapt ce ar să zică, să pună pauza și să zică, stai puțin, ce? Da, ai nevoie de un anumit IQ ca să înțelegi ce vrea să spună Rux și Opulență. Nu oricine înțelege. E ca Verita Saga, nu se ascultă, se simte. Să ziceam că ieri am descoperit, mi-a trimis cineva încă un personaj de pe YouTube care ne-a luat pe amândoi la bălăcărit. Ne-a dat în noi mai mult în tine. Logic, evident, nici nu mă așteptam altceva. Dar ne ducem Aici cred că zice de doctor. în crucea. Ne ducem crucea. Mea este astăzi să vorbim despre opusul la ce am vorbit până acum. Adică dacă i-am comentat pe bărbați, astăzi să vorbim și despre femei. Nu neapărat să comentăm despre femei, că nu este poziția mea să dau în femei și nu vreau să facem asta. Dar nu dăm nimeni, nici în bărbați n-am dat. Eu doar am zis niște adevăruri pe care le trăim noi femeile. Da, nu, eu doar am zis că toți bărbații sunt proști, dar n-am dat în bărbați. Știu. Dar sunt tare curios acum femeile ce părere au despre ele însele, prin gura ta, prin perspectiva ta. Și dăm voie să încep cu întrebarea asta. De ce sunt femeile mereu nemulțumite? What? Pentru că voi nu sunteți capabili să ne mulțumiți. Mă întreb pe mine asta, vrei să încep tot la bărbați ajung. Deci nu, rămânem la femei. O să încerc să fiu foarte obiectivă și imparțială. Mi se pare că sunt două categorii de femei care sunt nemulțumite pe bune pentru că efectiv simt că trag într-o relație sau de niște bărbați care tu le zici, le explici ceva și ei refuză efectiv să facă, și sunt categoria de femei care efectiv sunt enervante, care efectiv se plâng din orice și îți dai veșnici nemulțumite pentru că așa ele, nu știu. Deci ești de acord cu mine? Aha, deci bun, gata, mulțumim. De ce sunt femeile nemulțumite? Că așa-s ele. N-ai ce să le și faci. Tu le mama lor de femei. Așa-s ele, măi. Iubesc nivelul de savanterie de la acest podcast. I love it. Că există și femei nemulțumite orice ar fi. Da, pentru că nu știu ce vor, nu înțeleg nimic, nu știu. Da. Sunt foarte multe, vezi că nu mi-e rușine nici cu femeile, că știu ce pot și ele și o să zic ceva ce, wow, o să mă iubească bărbații. Femeile au stricat bărbații. Că, acum, sincer vorbind, noi vă controlăm pe voi. Și noi vă creăm
cum vrem să fiți, dar societatea de-a lungul timpului ne-a permis mamelor, în special, să crească bărbați într-un anume fel. Bine, și ele la rândul lor fiind impuse, nu știu, li s-au impus chestii de societate și noi v-am stricat. Bă, dacă se referă la chestia asta cu mamele de băieți, poate că e un efect cumulat, ca să zic așa. Vreau să-i dau the benefit of the doubt, I guess. Că da, ok, chestia asta cu mamele de băieți este reală și poate să fie o sursă, dar de aici până la e vina femeilor că bărbații sunt cum sunt, e kind of crazy. Adică când o să vină momentul acela când vom înceta să mai dăm vina pe oricine altcineva pentru cum sunt bărbații? E ca și când nu e posibil că bărbații, care ori fi ei acum, știi? Că nu e vorba despre toți, bineînțeles. Mi se pare fantastic cât de mult se face gimnastică mentală ca să fie de vina altcuiva, nu neapărat al lui. Ei încearcă foarte tare să nu generalizeze, generalizând în draci. Mie asta mi se pare absolutamente superb. Că ei toți zic, nu, că nu vreau să generalizez, dar e vina femeilor că bărbații sunt așa. What? Păi mai devreme că nu vrei să generalizezi? Stereotipurile voastre de comportament ale bărbaților, multe sunt pentru că de-a lungul timpului femeile au insistat pe ele sau nu știu, le-au respectat. Aha. Dar nu generalizăm. Multe, nu toate. Și au insistat, uite cum eu am un frate, știi? Și tot timpul maică-mea Așa. doar de el se ocupa. În sensul, când mă suna, eram la școală, veneam de la școală și suna acasă, maică-mea întreba, frate, tu ai mâncat? Atât. De mine și de sora mea nu. E mai mic, bănuiesc. Da. Nu era acolo că era e pretextul ei. E mic și e băiat. Astea erau pretextele. E mic și e băiat. Okay. Știi? Și de aici au început multe chestii. S-au făcut bulgările atâta, că tot s-a răstogolit și uite, atâta s-a ajuns. Adică și partea asta a istoriei în care femeile au contribuit la formarea bărbaților greșit. Da. Eu sunt de acord că în toată istoria bărbatul a dominat, dar am senzația că așa a vrut bărbatul, adică patriarhatul asta a însemnat. Bărbatul are mai multă dreptate, pentru că e bărbat. Lucru total greșit, total toxic și e bine că se schimbă lucrul ăsta. De asta nu prea înțeleg cum au influențat femeile, sau doar în ultimii ani. Nu, prin faptul că au insistat să-i formeze greșit. I-au crescut băieții mamei. Mă refer la mame. Păi mamele îi formează, nu? De acasă pleacă bărbatul format, nu? Mamele i-au format greșit. Mi se pare că, efectiv, cel puțin vorbim de România, da? În România... Auzi, bă, dar nu e fascinant cum vorbim de vina mamelor, dar nu de vina taților? Apropo de că nu vrem să generalizăm, că nu whatever. Deci e vina mamelor, dar nu e vina taților. Ok. Orice bărbat vezi, la orice nivel social sau economic sau așa, crede că îi se cuvine o femeie care să-i fie sclavă sau îi se cuvine o femeie care să fie acolo și că el merită o femeie. Mamă, încrederea asta care le s-a dat de către femei și societate, adică și unul care e acolo cerșetor pe stradă, cred că crede, bă, mie mi se cuvine o femeie ca aia, adică că eu sunt bărbat. Le s-a băgat în cap niște chestii și mamele au făcut chestia asta pentru că i-au format. Cum a zis maică mea? El e băiat, el trebuie să fie menajat, el trebuie să fie asta, el trebuie să fie nu știu cum. El așa, știi? Dar tu atunci îți dădeai seama că ea greșește? Da, și mereu ziceam, frate, cum? Să facă și el. Nu, el e băiat. Mamă, asta auzeam mereu, el e băiat. Cu câți ani e mai mic decât tine? 2. Numai 2, deci nu era cu 15 ani mai mic să zici că... Nu, asta zic. Și asta am văzut la majoritatea persoanelor, nu doar la noi, știi? Ei erau menajați, erau formați altfel. Și Și maică ta în cazul ăsta, mama în general, de ce crezi că îl vedea așa pe băiat? Pentru că și la rândul lor, societatea le-a făcut să arate că bărbatul e mai important. Și că atunci când se naște un băiat în familie, e mai important decât o fată. Da, știi bine că așa era. Sunt familii care s-au chinuit nu știu câți copii până să iasă băiat. Că ziceau, bă, dacă n-ai băiat, nu ești împlinit, sau știi? Mi se pare că are cumva așa o idee, dar gen nu reușește să pună punctul pe i, ca să zic așa. Și cumva tot încearcă și tot încercând ajunge să zică un căcat. Știi? Adică avea o vagă oareșcare idee cu asta, cu mamele de băieți și all of that. Dar gen n-a reușit să pună punctul pe ei, a continuat și după aia discursul a devenit e vina femeilor că bărbații sunt așa. Am ajuns mai rău decât pe unde am pornit. Și culmea ăla e cel mai mare fătălău, știi? Și fetele sunt mai șmechere. De asta zic că mie mi se pare că noi acum trăim, da, e atât de greu, că trăim
pragul ăla de shift al lumii. Știi, se schimbă tot. Tot ce am trăit noi și tot ce am crescut, noi acum suntem între praguri. Nu mai merge nici vechiul, dar nici ăsta ce acum nu merge și trebuie să se schimbe ceva. Și noi acum cred că așteptăm să se schimbe ceva în lume, un shift social și cum vedem viața sau așa. Eu o să încerc pe cât posibil să mă țin de discuția despre femeia asta. Păi despre femei nu mă duce. Lumea s-a schimbat. Ieri mâncai tocăniță, azi mănânci la taverna racilor. Lumea s-a schimbat. Vezi că pe mine dacă mă lași mă duc iar în bărbat și iar face, cum îl cheamă pe băiatul ăla, Marinel clipuri. Așa, Marinel îl cheamă, l-ai botezat. Bun. Cine-i Marinel? Acum, un psiholog ar zice așa. Cine-i Marinel? Sunt eu, așa? Eu sunt Marinel. S-ar părea că eu sunt Marinel, dragi prieteni. They're on to me. Nu o să știm niciodată. Ești supărată pe bărbați pentru că mama ta te-a supărat pe bărbați încă de când erai mică și cumva sunt repercursiunile felului în care ai fost crescută. Dar eu nu supărat. Deci tot de bărbați vorbim? Nu, voiam să ajung la faptul în ce măsură o femeie își poate asuma ce simte. Independent. Bă, ce? Bă, ce se întâmplă, bă, aici, bă? Doamne, coaie! Doamne, Dumnezeule mare! Deci da, deci e tot vina unei femei, da? Adică poate ești supărată pentru că ești supărată. Dar nu sunt. Poate că de fapt nu ți-a făcut nimeni nimica și ești doar frustrată, Rux. Poate de fapt nu e vina nici a bărbaților, nici a femeilor și tu pur și simplu ești frustrată și trebuie să-ți rezolvi aceste probleme de frustrare. Supărată. Asta explic lumii, că eu nu sunt supărată pe bărbat în specific. Eu sunt supărată. Da, suntem aproape de poate ești la ciclu. Da. Da, exact așa. Mergem pe ață și mai avea un pic și cădem în poate ești la ciclu. Sunt supărată. Asta explic lumii, că eu nu sunt supărată pe bărbat în specific. Eu sunt supărată pe oamenii dubioși, oamenii Nu sunt supărată pe bărbat în specific, ci sunt supărată pe bărbat în general. pe bărbat în specific. Eu sunt supărată Așa. pe oamenii dubioși, oamenii, iar o zic proști. Că-i bărbat, că-i femeie, că-i alt gen, că acum sunt 1000 de genuri. Eu pe aia sunt supărată și pe faptul că nu putem funcționa ca o societate și ca niște oameni care suntem oameni, nu știu, nu înțeleg unde s-a ajuns. Cu toate, ba vin, ba nu vin, trăirile astea, eu asta sunt. Și ți-am spus, nici de femei nu mi-e rușine, că chiar mă uitam la unele comentarii dată trecută cu hate și mulți bărbați vedeau că vorbesc dintr-un loc de suferință. Că erau gen, da, și voi cum faceți? Da, și voi. Și mi-am dat seama că ei sunt blocați în percepția lor, că acolo, e doar așa cred că sunt toate femeile, cum și eu cred că bărbații sunt nu știu cum. Și se vede că vorbeau dintr-un loc de suferință și o neputință și o neînțelegere de ce greșesc sau cum trebuie să facă, știi? Și eu doar v-am zis ce greșiți, ca să știți ce faceți. Cine a zis că greșim? N-am înțeles. Uite, știi ce sunt curios? În ce măsură își are loc iertarea? Adică în ce măsură o femeie poate să ierte un bărbat pentru ce greșește? Și nu mă refer la lucruri grave. Și la ăstea mici. Întârzi, a uitat să sune. Păi depinde cât timp o face. Și depinde de câte ori îți spune femeia respectivă, nu? Păi câtă răbdare să ai, că totuși viața trece. Eu asta le zic tuturor, băi, eu înțeleg. Crede-mă, eu sunt cel mai rațional om. Și cine mă știe în privat știe cum sunt, așa, că mai fac eu pe nebuna pe net, așa. Dar viața trece, Silviu. Cât timp să oferi unui om? Efectiv, cât timp să oferi unui om? Din viața ta și din timpul meu și din răbdarea mea. Adică consider că și eu sunt un om matur și tu ești un om matur și ar trebui să ai, din nou, o educație de acasă corectă și să înveți să respecti emoțiile, timpul, cuvintele și cerințele persoanei de lângă tine. Păi nu, una e să nu ai răbdare până la infinit și alta e să nu lași să greșească nici măcar o dată. Ai, despre ce vorbim, Silviu? Zine tu, că acum presimt că e ceva personal aici. Ai trăit tu ceva... Nu e deloc personal. Am în minte ceva, dar nu vreau să menționez că e o prietenă comună care a zis ceva online. Și nu, așa. Dar uneori, de fapt, asta e experiența mea, hai să zic așa. Cu fetele din orașul în care trăim noi. Așa. Au devenit atât de dismissiv. La orice mică greșeală face un bărbat. Hai că zic despre ce era vorba, că ce am avut în minte. Yes! Let's go! Așa, hai, Prietena ta, când povestește de curând pe net, când spune că ăla i-a dat în follow pe Instagram și a zis că nu-i mai trebuie relația. Cine-i prietena ei? Care? Rux are prietene? Cine-i prietena lui Rux?
Adică de la o chestie atât de mică... Nu știu despre ce... Nu știi, asta nu contează. Nu contează, zi povestea, da. Zi. Da, ideea Ok. este că doar pentru că ăla i-a dat sau nu i-a dat follow ei pe Instagram, ea deja a tras concluzia că nu-i bărbatul pe care îl vrea. Și pentru mine, deci nici atâta nu ai putut să ierți. Nu. Mie mi se pare că la anumite fete, fiindcă, poate pentru că sunt foarte frumoase, gândesc din locul ăla. Nu, eu cred că înțeleg ce vrea să zică Silviu. Vrea să zică, nu, vă explic eu. Bună ziua, vă explic eu. N-am înțeles nimic, nicio grijă, sunt traducător de brain rot. Domnul Silviu vrea să zică că multe femei din București, nu știu de ce a ținut să specifice, că din orașul nostru, din București, da? Deci nu de altundeva, la prima ta greșeală ca bărbat, te resping. Adică îți permit să te apropii, da, poate că, da, a zis în București, ca să nu generalizeze. Poate, știi, îi scrii, stăm de vorbă, nu știu ce, dar la un moment dat poate uiți că e ziua ei sau te duci la date și ea voia flori și tu nu iei flori sau o greșeală din asta, așa? Și iată, femeile sunt dismissive și nu mai au răbdare că la prima greșeală te-au aruncat la gunoi. Înțelegi? Tu ai pățit așa? Nu știu ce să zic dacă am pățit sau n-am. Adică cred că am fost în ambele capete. Cred, ce vreau să zic, cu riscul să generalizez, îmi cer scuze dacă generalizez, dar ce vreau să zic este că poate că așa se comportă oamenii în momentul în care nu le place prea tare de persoana respectivă. Înțelegi ce vreau să spun? Nu-mi le place prea tare și atunci, știi, adică ăla vine, zice bună ziua, îi dai și tu bună ziua, i-ai dat lui ăla bună ziua, ăla înțelege că are șanse, înțelegi? După aia, după ce ăla a zis bună ziua, nu face nu știu ce sau zice un căcat sau așa și dă bloc. Și ăla zice, păi ce se întâmplă cu femeile din ziua de azi? La prima greșeală am fost descalificat și ejectat din competiție și bla bla bla. It's like, man, pur și simplu nu-i plăcea așa de tare de tine. Adică nu trebuie să, it's not that deep. You don't have to, nu trebuie să filozofezi pe tema asta și să transformi asta într-o teorie socială despre ce se întâmplă cu femeile. It's just, they didn't like you that much. Doar din locul ăla. Și acea frumusețea cred că doar frumusețea le deschide tot sau le oferă să se poarte oricum. Dar eu le zic și prietenilor mele chestia asta. Zic, băi, vedeți, potoliți-vă că doar pentru că ești foarte frumoasă, asta nu înseamnă că, uite, și îți dau exemple. Femei foarte frumoase care nu reușesc, nu știu ce, pentru că nu ajunge doar frumusețea. Că tot zicea de o altă prietenă, bă, fata aia e superbă și cum, uite, are acces tot timpul, merge în toate locurile astea unde sunt numai bărbați mișto, cum niciodată nu găsește pe nimeni, că e superbă, efectiv. Dar când stai și vorbești cu ea, îți dai seama de ce? Că e cum zici tu, super dismissiv, gen, vine unul la ea și spune, știi, nici măcar nu dă șansa să zică, bună, hei. Adică eu știu asta și ți-am spus că nu mi-e frică să zic asta de fete, eu le zic și fetelor, prietenilor mele. Dar ea e una care nu reușește să-și găsească pe cineva, că tot vorbește despre cum nu reușește să-și găsească pe cineva. Doar că când ea nu reușește să-și găsească pe cineva, e pentru că bărbații sunt proști. Dar poate și aia crede la fel, poate pur și simplu nu-i place de nimeni. Na, mare chestie. Poate e pentru că stai cu pescobar. Și le zic, nu o să uit niciodată ce mi-a spus un fost iubit, când eram împreună, eram, nu mai știu, la început și, mă rog, ne pregăteam de semi-moment intim. Ne pupam, nu știu ce, și mă oprește și zice că, Ruxi, vreau să faci altfel, sedu-mă, te rog, prostește-mă. Voi asta nu înțelegeți femeile, că voi trebuie să ne prostiți pe noi și aveți capacitatea de ne prosti. Ia-mă cumva, vrăjește-mă, sedu-mă cumva, știi? Nu mă lua direct. Bărbații nu pot fi luați direct. Să spunea el. El îmi spunea mie. Să-l seduci tu pe el. Da, să-l combin. Dar să-l combin în sensul de, să fiu feminină, să fiu puțin mai dulce, știi? În sensul de, hai de mână, hai să mergem, știi? Direct, așa. Nu, bărbații vor să fie combinați, bărbații vor să iei puțin. Și așa e, chiar dacă sună stupid. Că trebuie să-l... Nu înțeleg cuvântul. Pentru mine e o confuzie. Una e să fie combinați, alta e să fii tu feminină. Da, prin feminitate, cumva. Ok, cu de-alea. prin feminitate, bun. Vrăjește-mă, magie, știi? Ce zic de-alea, știi? Și mi-am
Asta sună ca porn brain rot. Mie îmi sună un pic ca porn brain rot. Da, mă rog. Magie? Da, nu o să mai intru în subiectul ăsta. I'm just gonna leave it at that. Dar cred că știe toată lumea la ce mă refer. Atât de simplu e cu un bărbat, dar trebuie doar să ai comportamentul la puțină finețea aia. Nu-i suficient doar să fii superbă. Bine, un bărbat care cât de cât vede sexualitatea mai mult decât țâțe, wow, știi? Că unul care vede sexualitatea doar strict țâțe și buze și buci, coregrafie, n-ai ce, ăla vrea doar să dea ca surd un clopot, știi? Și atât îl interesează. Corect. Dar unul care înțelege mai mult, vrea să simtă și niște chestii, știi, mai... Și asta le zic și la fete, zic, băi, eu le încurajez tot timpul să se uite la de-astea care sunt mai șmechere și care știu să combine bărbați. Bă, uitați-vă la ele, cum vorbesc cu ei, cum pun mâna pe ei, să vezi comportamentul, știi? Degeaba e superbă. Ce înțeleg din ce spui tu este că o femeie e mai seducătoare dacă e mai feminină. What? Eu n-am înțeles neapărat asta. Feminitatea este să-i faci ochi dulci bărbatului. Feminitatea este să-i pui mâna pe rangă bărbatului în loc să îl tragi de mână și să-l duci în dormitor când dorești să-i pui mijul pe frunte. Am înțeles. Ok. Asta nu e o chestie de oameni, nu vă supărați. Asta nu e o chestie de, pur și simplu așa, îndrăznesc să spun, de oameni. Nu cam așa se comportă oamenii când doresc a se buli? Adică nu înțeleg ce asta o filozofie. Și bineînțeles că este o filozofie în termeni de ăștia, generaliști. Noi nu doar vorbim acum despre ce doleanțe avem în dormitor. Noi filozofăm acum. Noi elaborăm o teorie socială în momentul ăsta, băi, oameni buni. Când în anumite situații cu un bărbat, da, adică trebuie să... Știi, am crescut cu chestia asta că trebuie să fii hard to get și când vine unul la tine să faci pe inabordabilă. Mi se pare că asta, ok, funcționa cred că în anii 2000, puțin, că na. Și bărbații ziceau, dar acum nu mai au energie bărbații să alerge după femei, nu știu dacă ai observat. Nu mai au chef, nu mai au energie și aleg mereu varianta mai ușoară și mai confortabilă, care nu trebuie să facă pași și cardio. Și... Da, au îmbătrânit. Nu mai pot că au îmbătrânit, dracu. Din anii 2000 până acum au trecut 26 de ani, dracu. Acum mi se pare că trebuie noi să ne purtăm diferit. Bine, mie niciodată nu mi-a plăcut chestia asta de dismisim. Eu tot timpul când se apropie ceva de mine vorbesc frumos sau nu știu, zâmbesc sau așa. Poate de-aia unii cred că au șanse, știi? Că și asta e altă chestie. Când zâmbești unui bărbat, s-a băgat în seamă cu tine, crede, am șanse că mi-a zâmbit. Dar... O zice cineva, păi dacă insist apar la DM-uri de limba mea. Dacă insist apar la DM-uri de limba. Bă, aici înțeleg că poate că sună și asta ca o generalizare, dar este foarte departe de mine intenția de a generaliza așa. Cred că putem cu toții să admitem că, având în vedere dinamica asta de putere dintre bărbați și femei, în sensul în care o femeie nu poate să omoare un bărbat într-un gang la un date. În schimb, un bărbat poate. Și din perspectiva asta, mai rar se va întâmpla ca o femeie să te curteze pe tine sau să te combine sau să te whatever the fuck. Dar partea asta de curtat nu este ceva enjoyable, adică nu e fine pentru toată lumea, adică și ție ca bărbat n-ar trebui să mă gândesc așa. Îți place de o femeie, îți place să o curtezi, să iei flori, să te duci, să adică îți vine. Încerc să zic că e ce se întâmplă natural în momentul în care îți place de cineva. Nu? Și persoana respectivă la rândul său îți mai scrie dimineața, îți mai whatever, îți răspunde, which is something. Adică sunt niște de-astea de dopamină, de bucurie, de plăcere care apar cumva natural, fără filozofie, în momentul în care doi oameni se simpatizează unul pe altul. Îți mai aruncă un os, da. E fain să vină ea să facă asta? Da, e fain, într-adevăr. Încerc doar să zic că nu e neapărat foarte probabil prin perspectiva rolurilor de gen și a educației și culturii în care ne-am dezvoltat și pe care, știi, educației pe care am primit-o. Nu prea o să se întâmple neapărat. E fain să se întâmple, dar nu poți să ai neapărat așteptarea asta, you know? Eu așa o văd și le zic la multe fete, zic, bă, încerca să
nu mai merge doar să fii super frumoasă în ziua de azi. Se sictirez repede bărbații, am observat. Păi hai să zic și cum se vede din partea noastră treaba asta. Ne-am săturat și noi de fițele voastre. Da, și mie Că mi se pare. tu ne traduci drept leneși, nu mai au chef, nu mai sunt motivați. Bă, ne-am prins. Ne-am prins că ne mai și prostiți. Deci acum pot să-mi dau seama dintr-o privire, dintr-o întoarcere, dintr-o așa că de fapt e doar o vrăjeală să țină fraierul acolo, să insiste fraierul. Eu nu mai vreau să fiu fraier. Eu personal, eu nu mai abordez. Bine, Decât dacă mă cheamă cu privirea. Eu personal nu mai abordez nicio femeie, dar asta poate sunt motivele mele. Cum te cheamă cu privirea? Ok, nu, și chiar așa. Nu funcționează chestia cu privirea? Ba da, cum să nu? No, eu înțeleg ce zice. Iarăși vă traduc brain rot. Până să te duci la cineva, ești la crâșmă, da? Ești într-o crâșmă și zici, mamă, ce mișto e gagica aia, ar trebui să o abordez. Până să o abordezi, până să te duci, hei, bună ziua, mă numesc Marinel din Chiajna. Până în momentul ăla, ar fi înțelept să încerci să-i prinzi privirea. Și din privirea aceea, tu îți dai seama dacă cât de cât ești un animal social și n-ai stat într-un beci toată viața ta, dintr-o privire din asta poți să înțelegi dacă este cazul să te duci să zici bună ziua, mă numesc Spătaru. La asta se referă. Ceea ce este o practică, dacă m-ați întrebat pe mine, absolutamente rezonabilă și asta ar trebui să facem toți. Că de-aia și toți zicem sau mă rog, eu cel puțin toți zic ăștia cu abordări pe stradă. Știi că au chestia asta ca și când, știi, e o formulă magică, e o parolă, e un sesam deschide-te pe care poți să-l spui oricărei femei pe stradă și îți pică la picioare. Nu se întâmplă chestia asta. E ceva ce se întâmplă consensual, ca să zic așa. Și consensul ăsta, consimțământul ăsta, el vine pe mai multe paliere și e bine să încep de jos, adică de la o chestie umană, normală, știi, mă uit în ochii acestei persoane și văd ce se reflectă înapoi către mine, da? Până la, mergi mai departe după aia, știi? După aia zici bună ziua, vezi cum reacționează la bună ziua, după aia zici așa și după aia ajungi și la... Da, trebuie să o iei treptat, ușor, așa. Dar poziția noastră este, nu mai suntem la fel de ușor de luați de fraieri. bine, vezi tu acum, da, tu vorbești de fraier. Nu toate voiau de fraier. Unele chiar poate ar trebui să le abordezi și ar fi ok femeile. Dar na, dacă voi v-ați speriat și nu mai vreți să abordați, dar în același timp Nu e de speriat. te referi că voia de fraier în ce? Să vă folosească sau ce? În ce sens? Da, să insiste și uite, un alt lucru pe care îl sesizez, să insiste cât mai mulți și femeia îl alege pe ăla care, the higher bidder, ăla care plusează mai mult. Da, asta face femeia. Am primit un mesaj dimineața, poți să primești și un buchet de flori, hai să vedem. Am primit un buchet de flori, hai să vedem mai departe ce poate să primesc o vacanță în Dubai. Am primit o vacanță în Dubai, cineva mai mult de o vacanță în Dubai. Hai să vedem dacă o vacanță în Dubai și 1 și 2 și dă cineva mai mult decât o vacanță în Dubai. S-a dat pentru o vacanță din Dubai. Asta fac femeile, da. Păi, Nu mă interesează. Sincer mă văd făcând asta. cumva așa e în ziua de azi, în sensul Nu de... mă interesează. Adică ăsta ți-a Rolex de 12.000, ăsta de 17.000 și ăsta de 30.000. Aleau pe ăsta. Ha! Bine, nu se ia Rolex-ul așa ușor, dar Firea dracu de... înțeleg ce zici, da. Asta este poziția, the higher bidder. Ăla Da, men, dar stai un pic. Într-o situație de genul ăsta, să zicem dacă asta se întâmplă. Dacă persoana aia a folosit ca criteriu, da, pentru această alegere cine i-a luat un ceas mai scump, nu cumva din capul locului nu era persoana potrivită pentru tine? Nu cumva te-a scutit de o grămadă de timp pe care l-ai fi petrecut ca să cunoști persoana asta, să-ți faci speranțe de șarte și după aia să ajungi la aceeași concluzie? Mă gândesc, nu știu, zic, dau și eu părere acolo în eter. care plusează mai mult, pe ăla la alege Da, pentru că fata. a devenit o tranzacție. Femeia îl alege pe ăla care se implică mai mult în legătură cu ea și nu neapărat material, logic o să-l aleg pe ăla care arată mai mult interes, răspunde des și e mai disponibil. Da, mă rog, chestia asta poate să fie adevărată pentru tine într-o anumită situație, dar în altă situație s-ar putea
putea să fie adevărat altceva, și anume că, nu știu, cineva, altul care poate nu-ți dă de la fel de multă atenție ca nu știu care altul care te curtează, totuși este irezistibil pentru tine pentru că are, nu știu, ochi albaștri, pentru că, whatever, are multe Beyblade-uri. Habar n-am, adică sunt așa de multe variabile încât mi se pare penal așa să stăm acum să zicem care-i treaba. Nu-i ce treabă. Are Skoda. Combinatul, adică să-ți găsești un iubit, cel puțin în Dar nu București. e asta atitudine sănătoasă din partea femeii să-mi transmită mie treaba asta, că ea leapă la care insistă mai mult. Dar cumva în același timp și bărbații folosesc doar asta ca să combine. Nu ai observat? Ăia care folosesc doar asta. Da, sunt mulți care doar asta folosesc, adică ei nu pun pe masă altceva să zică, uite, asta am zis și fostului meu iubit când a fost la primul date, tot așa, a început cu vrăjeală și eu mă sictelesc repede la vrăjeală. Și am zis, știi ceva? Eu da, nu o să umblu cu un bărbat sărac, asta zic de pe acum. Adică vreau un bărbat care să fie la financiar ok, să fie muncitor, deștept, așa. Dar în același timp, dacă eu nu te plac pe tine ca om, mă doare în cur de ce ai. Și am spus, mai întâi vreau să te plac ca om, să văd că te plac cine ești ca om și după aia pot să mă bucur de cealaltă parte, financiar sau ce te dai tu mare cai. Dar dacă nu te plac ca om, îți jur că eu nu o să mai vorbesc cu tine, poți să vii să-mi zici orice. Eu n-am nervi. Eu n-am răbdare să stau cu unul doar că nu știu ce. Așa sunt eu. Poate unele fete pot. Eu n-am nervi de așa ceva. Bun. Voiam să ajung cu tine la felul în care vezi tu feminitatea. Feminitatea este... Mi se pare că feminitatea este doar momentele când trebuie să fii feminină. Și ce zic? Dacă eu mă îmbrac pe stradă în pantaloni... Nu știu ce zici! Ce dracu zici? Feminitatea este momentele când trebuie să fii feminină. Ia uite mă ce... Bă, și eu mă perpeleam ca prost. Bă, n-am auzit în viața mea un răspuns ce este feminitatea la această întrebare. În viața vieților mele nu am auzit un răspuns. Știi de ce? Pentru că este o întrebare absolutamente imbecilă. Pentru că este o întrebare absolut imbecilă. E ca și când ai întreba despre o pâine, ce înseamnă să fie o pâine. Nu știu, vere, e o pâine. Ce suntem aici? Blaise Pascal, cu cine dracu suntem aici de stăm acum să filozofăm? Dar la ce ne ajută filozofiile astea? Pâinitatea pâinii, sticlitatea paharului. Ce înseamnă, domnule? Nu știu, vere, ce înseamnă. Sincer, chiar... Just, I don't know. Eu, personal, ăsta este maybe my hot take, nu știu, pentru publicul de YouTube ăsta e hot take, pentru publicul de Twitch asta e ceva normal, dar eu urăsc stereotipurile de gen de orice fel, cu cât mai multă prejudecată și cu cât mai multe jaloane punem pentru ce înseamnă masculinitate și feminitate, cu atât mai tare ne încurcăm în niște tâmpenii care nu au niciun sens. La urma urmei, fiecare pe această lume și planetă are dreptul să-și trăiască propria viață așa cum dorește. Sigur, există limitări la chestia asta pentru că trebuie totuși să funcționăm împreună ca o societate, dar felul în care ne vedem noi pe noi înșine din punct de vedere, nu știu cum să spun, sexual, hai să zic așa, atâta timp cât nu face rău nimănui altcuiva, este irelevant. Avem niște discuții de dragul de a avea niște discuții. Momentele când trebuie să fii feminină. Și ce zic? Dacă eu mă îmbrac pe stradă în pantaloni largi și tricou, nu înseamnă că nu sunt feminină. Nu-mi cere momentul să fiu feminină. Dar doar pentru faptul că o să umblu cu fundițe ziua pe stradă și rochițe înseamnă că sunt feminină, nu e adevărat. Adică Bă, Rene, fii atent. Vă dau eu cheia de interpretare. Vă ofer. Ce crezi tu despre tine? Crezi că ești femeie? Ei bine, dacă răspunsul este da, felicitări! Ești feminină. That's it! Gata. Am terminat. Literalmente am terminat. Asta a fost tot. Asta e tot. Asta e toată discuția. Bună ziua. Ce crezi tu despre tine că ești? Păi eu cred că sunt bărbat. Felicitări, ești bărbat. Bravo. Este atât de simplu. Spus, știu fete care se îmbracă doar așa și când deschid gura, păi fug și eu, da, păi bărbatul, știi? N-au niciun pic de finețe, n-au niciun pic de... Spre deosebire de rug și opulență, care e super finuță. Ea e cea mai finuță. Da, ok. Cuvinte care să îi țin acolo, știi? Ca să ziceau și noi prietene, degeaba e superbă dacă nu știi că un bărbat care cât de cât a întâlnit femei la viața lui, vrea și alte chestii la tine, știi? Vreau o conversație, o vrăjeală, o ceva, să-l simtă și o energie din partea ta, nu doar sunt superbă.
Știi? Și eu feminitatea o văd așa, doar în anumite momente în care știi că trebuie să fii feminină, nu știu, cu bărbatul tău Gen. sau cu... Păi poți să-mi zici un moment în care trebuie să fii feminină? Care e acel moment AMC, acel moment când trebuie să fii feminină? Iubitul tău sau ce-o fi sau... Ok. Trebuie să știi cum să zâmbești într-o conversație, cum să vorbești cu el, cum să te uiți la el, privit în ochi e foarte important, gesturile, mai pui mâna pe el când vorbești cu el, știi? Adică mie mi se pare că niște chestii așa mici care au foarte mare impact când Cum pui mâna pe el? Îi faci așa pe cap. Bravo, bă, pui mâna pe el. Hai. Când vorbești cu el trebuie să pui mâna pe el. Bă, ai luat capacul? Ce capac? Ce capac? Ok, scuze. conversații cu un bărbat, știi? Și foarte important, un lucru care mi se pare foarte feminin, Ia. este că atunci când vorbești cu un bărbat, în afară de asta că îi zâmbești, nu știu ce, să fii interesată de el. Să-i pui întrebări, să zici tu așa. Păi da, asta nu este să fii feminină. Asta este să fii interesată de un om. Nu are nicio treabă cu feminitatea, măi, omule, măi. Ce treabă are cu feminitatea? Dar dacă nu ești interesată de el, de ce vorbești cu el? Dacă nu ești interesat, nu vorbi cu el dacă nu ești interesată de el. Cum adică? Doamne, Dumnezeule mare. Dar nu vine de la sine chestia asta? Nu vine de la sine? Doamne, Dumnezeule. Dar și chestia asta că gen să zâmbești când vorbești cu bărbatul, că asta înseamnă să fii feminină. Isn't that like really fucking weird? Adică cum e asta, să stai să te gândești? Vorbesc cu un bărbat, trebuie să fiu feminină. Chiar dacă poate nu-mi vine, hai să zâmbesc mai mult ca să fiu feminin. Just, you wanna be there or not? Adică Ca să fii atent la discuția lui, ce spune, știi? Să arăți și latura asta, știi? Să fii efectiv interesată de discuție și de el și de... Așa, nu îi pui întrebări că și câți frați ai și așa, nu. Discuția aia pe care o dezvoltați să fii interesată de el, nu știu, mie mi se pare și asta feminin, știi să vorbești, să duci o conversație cu un bărbat. să duci o conversație cu un bărbat. Toată lumea știe că bărbații sunt foarte inteligenți și nu oricine poate să ducă o conversație cu un exemplar masculin. Vreau să mă întorc la ceea ce am menționat mai devreme. Și tu ai pomenit de entitlement-ul. E foarte bun cuvântul în engleză, entitlement. Nu-l avem în limba română. Nu știu cum se traduc. zice. Misecuvenismul. Că se cuvine. Ideea să că ți se cuvine, da. Și într-adevăr... Dacă bărbații nu vorbesc despre unghii și... Dar dacă nu avem aceleași subiecte. Tu, ca femeie, să știi și tu măcar un pic de istorie ca să poți să duci o conversație cu un bărbat. Se cuvine. Ideea că ți se cuvine, da. Și într-adevăr, sunt anumite fete un pic prea frumoase, percepute prea frumoase de societate, de social media, care își permit să fie nesimțite. Și sunt multe. Știu. Nici eu ca femeie nu sunt de acord cu comportamentul ăsta și de câte ori Dar cine sunt femeile astea care își permit să fiu nesimțite? Eu pot să zic bărbați care își permit să fie nesimțiți. Pot să zic foarte mulți. Dar vezi tu, când o femeie e nesimțită cu tine, Silviu Rotariu, dacă în bărbații sunt nesimțiți, bagă o țară întreagă, o lume întreagă în război. Not a gender thing? I mean, is it not a gender thing? Faptul că Trump invadează Iranul și a crescut prețul la benzină și habar n-am, sau faptul că Tate a băgat o generație întreagă în boala masculinității toxice, you know, it's kind of a gender thing dacă vrei să privești lucrurile din perspectiva asta. am prins la o cunoștință sau persoană din jur, le-am spus, băi, nu este ok să te porți așa, adică, ca ce? Și el începe, păi tu nu vezi cum arăt eu? În ce lume te crede ăla că o să poată să vorbească cu mine sau așa? Și zic, da, e doar atât ce poți să oferi, adică altceva ce vei aduci la... Știi cum zic bărbații? What do you bring to the table? Poți să vezi ca un bărbat cu ce vii pe masă, știi ce aduci la masă? Dar în același timp sunt și foarte mulți bărbați care doar asta vor, femeie frumoasă și care să fie terorizați de ele. Sunt acea categorie de bărbați care le place să fie terorizați și maltratați. De ce vrei să mă terorizezi? Sau cum? Și așa. Dar ea cred că sunt o categorie specială. Dar da, eu tot timpul le spun, fii mai așa.
Uite, din experiența mea am învățat că o femeie entitled nu știe să respecte, pur și simplu nu știe să respecte un bărbat, oricum ar fi, și dacă e perfect, nu știe să-l respecte. Și E genul de nemulțumită veșnic, cum ai zis tu. Și m-am întrebat mult timp, până la urmă am înțeles, până la urmă, cum îți câștigi respectul în fața unei femei care nu știe să facă asta, adică nu are cei 7 ani de acasă până la urmă. Eu mă întrebam cum își câștigă existența. Și am găsit o singură metodă, distanța. Distanța nu înseamnă dismissive, nu înseamnă nu mai vreau să aud de tine niciodată, ci înseamnă nu te apropii atât de repede de mine. Te apropii greu de mine. Păi da, dar tu ca bărbat când o vezi așa, că zici că are cei 7 ani de acasă, de ce ai vrea să fii cu astfel de femeie? Nu zic neapărat că vrei să fii. Pentru că vouă în clipa asta vi se dezvoltă o altă latură din ce am observat. Vreți să o aveți din ură. Adică insistați doar că vă face să vă simțiți nașpa, începe să nu mai suportați și insistați să o combinați, să o vrăjiți cu orice preț doar ca să vă culcați cu ea din răzbunare și din ură, să zici, mamă, doar din nervi vreau să fac asta, știi? Știu povești și cazuri. Cred că te referi din ambiție, poate. Da, din ambiție, dar nu ambiție. Efectiv, dezvoltați o Ură pică față pe de ea. ea? Da, se dezvoltă o pică față de ea, pentru că vă chinui atâta și zici, mamă, numai de nervi, pentru că pare așa arogantă și așa rea, să vezi ce-i fac. Dacă eram președinte, ăștia doi lucrau la porțile de Fier 2. Canalul București-Dunăre. Chestia asta pe care a zis-o Silviu Rotariu o să râdeți, dar există și acum pe internet în cursurile lui Andrew Tate numite PhD, pe care chiar le-am studiat zilele astea pentru că mai făceam o leacă de tateologie din asta. Andrew Tate zice în felul următor: femeile pot avea orice bărbați vor ele, deci trăim în era hipergamiei, da, femeile au foarte multe opțiuni și tu, ca bărbat, singura ta, your only currency, singura ta monedă de schimb, ca să zic așa, e atenția. Și că e chestia asta foarte bolnavă pe care am reținut-o din căcatul ăla de curs al lui Andrew Tate. Apropo de atenție, că el zice că da, e o monedă de schimb, că de asta te poți tu folosi ca să whatever date-uiești femei, dar el de fapt ajunge să descrie un mecanism de manipulare, pentru că zice la un moment dat o chestie foarte interesantă, oribilă, dar zic că e interesantă ca să înțelegeți cum funcționează manipularea asta. Odată ce ai făcut dulce dragoste cu o femeie, tu ca bărbat ai mai multă putere. De ce? Pentru că femeia în momentul ăsta nu vrea să te piardă, pentru că dacă te pierde, asta ar spune despre ea că este o femeie de moravuri ușoare. Și ăla este momentul în care atenția ta ca bărbat devine și mai puternică, ca să zic așa. Vorbește, știi, despre chestii din astea, gen după ce ai bulit femeia, îi zici, ea îți scrie, hei, vrei să ieși mâine la o cafea? Și tu îi zici, păi am cardul anulat, trebuie să plătești tu. Și dacă ea zice, nu vreau să plătesc cafeaua, o ignori. Nu-i mai dai atenție, ai înțelegi? Și o să vină după aia la tine și o să zică, bine, hai să-ți plătesc cafeaua și să ne vedem la o cafea ca să știu că gen nu mai folosit. Deci cam asta, acum nu știu, nu zic că asta voia să zică și domnul Silviu Rotariu, clovnul de la umor. Eu nu zic că asta avea el în cap, dar încerc doar să zic că cam asta se comunică printre rânduri în momentul în care diversi manosferiști din ăștia vorbesc despre, domnule, trebuie să nu mai bagi femeile în seamă ca să te vrea. Cam ăsta e felul prin care chestia asta funcționează. Nu că gen ești tu cool, că dacă tu ești cool și totuși ești urât sau ai p***a mică sau ești mic de înălțime, poți să fii tu cool până la Dumnezeu, că nu te vrea nimeni. Am zis ceva ca să... Scuze. Am zis ceva ca să-i trigăruiesc pe ăștia. Ok, probabil există varianta asta. Nu știu, n-am făcut asta niciodată. Tu n-ai făcut, dar se întâmplă. Probabil se întâmplă, da. Ce te face pe tine să respecti un bărbat? Da, cred că am mai zis asta, n-am mai zis? Cred că... Nu mai știu. În primul rând, cum se poartă cu alți oameni. Pentru mine e foarte important să văd că este un om bun. Asta arată nu doar educația și
Dar cum se poartă cu tine? Ok, e posibil ca Nu știu, întreb și eu. să nu plecăm cu cea mai bună educație de acasă, că nu s-au poate ocupa părinții de noi, dar poți să te educi pe parcurs, știi? Și felul în care te porți cu Cred că am mai zis asta, n-am mai zis, nu știu, nici ei nu sunt atenți, dar nici ei nu știu ce dracu zic aici. oamenii din jur, pentru mine e foarte important și cum vorbești și cum te adresezi și carisma aia pe care o ai cu oamenii, știi? Îmi plac foarte mult bărbații care sunt plăcuți, efectiv, de toată lumea. Când merg undeva, toată lumea să zică, să emană energia aia, că se simt alți oameni în jurul lui bine, știi? Da, pe Scobar. Ce? Da. Am mai spus, caracterul să nu fie promiscu, urăsc bărbații promiscui, cum se zice, nu știu. Urăsc. Nu știu, că e din engleză. Da, e din engleză. Da. Nu suport chestia asta, nu suport. Pe mine mă distruge psihic să văd un bărbat care efectiv este obsedat de sex sau este condus de chestia asta sau știi, nu poate să se abțină sau nu poate să gândească sau așa. Okay. Și nu suport zgârciții. Deci nu, Silviu, nu pot. Nu pot. Păi care e diferența între zgârcit și chipzuit? Că poate omul nu cheltuie aiurea, pur și simplu. Hai acum că le-ai dat o glumă bună la ăștia de bună pe net. Yes! Se scriu singure! Videourile astea se fac singure, bă, copii! Eu nu trebuie să fac nimica, eu trebuie doar să stau aici. Da, are dreptate, Silviu, chipzuit, nu zgârci nebună. Nu, eu nu sunt. Zi-mă ce înseamnă zgârcit. Efectiv, să aibă bani să nu te ajute, să nu-ți dea, să nu fie acolo, să te susțină, să te ajute, să n-aibă chestia aia. Nu neapărat că să-ți dea bani. Știi că nu trebuie să ai bani, dar să simtă femeia că este un bărbat pe care se poate baza, că e dispus să găsească soluții, să o ajute. Uite, eu n-am chef să mai stau cu stres. Dacă tu, uite, apropo de feminitate, dacă tu vrei să fiu feminină, eu acum, uite, de exemplu, în clipa asta nu sunt în vibe de feminină, pentru că am foarte multe stres acasă, cu facturi, cu niște griji de-astea cotidiene, știi? Eu nu am cum nicio șansă. Dacă acum era iubitul meu venea acasă, în starea în care ziua acum, mamă, apuc. Stai, adică acum tu nu ești femeie? Dacă ai lucrat la porțile de fier 2, n-ai mai avea asemenea stres. Stai, adică tu acum nu ești femeie sau ce se întâmplă? Cred că nu s-a schimbat. Cred că e femeie în continuare. În cap și la pubel, la ce nervi am sau ce stare, știi, așa sunt în griji, știi? Nu mai pot cu vorba la pubel. Încetați, vă rog eu frumos. Credeam că s-a terminat cu ala pubel. De când făcea Basco TikTok-uri cu ala pubel, eu nu pot să mai aud această vorbă. E așa, cum îl cheamă pe ăla? Face TikTok-uri cu bogați, dar el nu-i bogat. Cu old money, dar el nu e old money, e doar un băiat. Nu Elias Flex. Basic Jackpot, așa, mersi. Basic Jackpot. Pentru mine e ceva de heebie-jeebies de tipul Basic Jackpot, asta cu ala pubel. Taci dracu din gură de... Just, Și tu de ce nu mi le iei de pe spate? Că, na... E aici super apare cute. întrebarea. Păi, e super cute. Cum zicea, am văzut un reel pe net care spunea că un bărbat spunea că de ce nu vreau ca nevastă mea să muncească? Și spunea, păi eu când vin acasă stresat, că poate mă o grizie grea, obosită, nu știu ce, n-am chef să vin la o nebună care și ea e la fel de stresată și să mă agite pe mine și așa. Păi dacă nevastă mea muncește, nu să mai Vreau să vin la o fată care să-mi spună, să arate frumos, fie spălată, aranjată, să zică iubi ce faci, să mă primească așa, că eu asta am nevoie când vin acasă, știi? Îs mai bătrân decât tine. Ești chipzuit? Și ne întoarcem la chipzuit imediat. Nu, asta sunt foarte de acord cu tine cu zgârcitul. Și experiența mea a arătat că dacă e rolul meu să iau femeii de lângă mine poverile de pe cap, nu reușești. Adică am avut situații și nu a fost doar o dată în viață în care cât timp a fost cu mine, da, nu a fost doar, am 3 acum în cap. Cât timp a fost cu mine, au renunțat la servici, au renunțat la orice, acasă liniștite, tot ce au vrut ele și tot stresate și botoase le găseam acasă. Păi da, înseamnă că tu atragi un tipar. Ei, dă-o cu atracția acum. Tu atragi un tipar. Eu cred că podcastul ăsta are scopul de a-i face terapie lui Silviu Rotariu ăsta. Cred că cheamă invitați ca să-și facă el terapia pe aici. Măi, Rux și opulență, de ce nu-mi găsesc și eu o gagică? Ei, nu e... Hai, acum... Bine, la revedere, YouTube. Mă duc. Vă părăsesc. Mă doare mâna cât am ținut microfonul ăsta în gură.